ziua și mândre să vă spunem și de această dată. Vă invităm să rămâneți alături de noi. De data aceasta ne aflăm în Amfiteatrul Facultății de Litere de la Universitatea din Craiova. Luăm pulsul vieții studențești din Facultatea de Litere, aflăm care sunt perspectivele și provocările mediului universitar, respectiv relația dintre cadrele didactice de la Facultatea de Litere și studenții de aici. Alături de noi, doamna conferențiar universitar dr. Florentina Anghel, prodecanul Facultății de Litere. Vă mulțumim, doamna prodecan. Bună ziua, vă mulțumim și noi pentru prezență și pentru invitație. Și de asemenea, alături de noi, domnișoara Isabela Pădin, studentă a Facultății de Litere și de asemenea președinta Asociației Studențești din Facultatea de Litere, o tânără cu perspectivă, cu perspective multiple, cum o să aflați dacă rămâneți alături de noi, apropo de ceea ce înseamnă calitatea de student care acceptă noi provocări și care merge să se pregătească pentru ceea ce înseamnă viață, pentru că doamna prodecan, ceea ce însemna odinioară viața de student cu sesiunile și cu stresul dat de actul de predare, învățare, respectiv evaluare, astăzi iată că s-a transformat. În cele câteva minute dinainte de interviu discutam cu Isabela și ne spunea că viața de student este mult mai mult. Mult mai mult decât ceea ce era înainte. Este firesc să fie așa. Ei au la dispoziție metode și tehnologie, ceea ce noi nu aveam. Accesul lor la informație este foarte bun, este copleșitor, aș spune. Poate că aici se pierd puțin, însă cred că la momentul acesta vorbim de o generație care stăpânește mult mai bine relația cu tehnologia decât generația dinainte. Adică ei de mici s-au aflat în fața unui telefon, al unui computer și au navigat cu ușurință pe internet. La momentul acesta se descurcă foarte ușor și bine. În schimb, într-adevăr, s-au schimbat relațiile dintre noi, cadrele didactice și procesul de predare și studenți. Este diferit. Nu mai avem studenții care veneau cu col de curs, cu caiete, cu pixuri, care scriau o oră, o oră și jumătate, două ore cât preda profesorul, pentru că le punem la dispoziție materiale, au acces și în bibliotecă, sunt informații actualizate și au acces la baze de date. Este exact mediul în care această generație se simte foarte bine, în largul ei. Este bibliotecă, mi-amintesc că pe vremea mea mergeam și stăteam poate cu orele ca să culegem, să găsim o informație care ne era solicitată pentru presesiune sau pentru sesiune. Astfel, până și bibliotecile sunt online, sunt digitalizate, până și cărțile. Cum vă împăcați generația care încă era cu cartea în mână și cu biblioteca printre rafturi în căutarea de informații cu, iată, obiectul activității dumneavoastră de astăzi, studenții care sunt cu tableta în mână? Cu tableta, cu telefonul, mai degrabă. Eu cred că ne împăcăm bine. Metodele acestea noi le oferă posibilitatea de a identifica informații mai ușor în bibliotecă, într-un volum, în format digital. Este mult mai ușor de lucru decât să lucrăm înainte pe carte. Însă chiar astăzi le spuneam studenților mei că este indicat, toți doctorii spun același lucru, este indicat ca în fiecare zi să citim pe hârtie câteva pagini. Au recunoscut că este așa și cel puțin împreună când lucrăm pe col de hârtie, avem texte pe care le studiem. Sau mai sunt cei care preferă totuși telefonul și la ore. Avem deschidere către preferința lor tehnologică sau. Eu cred că este un drum bun, bine ales de studenți și că ei se descurcă foarte bine în mediul acesta. Oportunitățile sunt mult mai mari. Isabela, este interesant parcursul tău, că deși absolvent al ciclului de licență de la Facultatea de Litere, acum student masterand, am aflat că ești totuși și un tânăr antreprenor. Este mult spus. Într-adevăr,
în cadrul organizației și cu, prin Universitatea din Craiova, am avut ocazia de a cocheta puțin cu antreprenoriatul social. Prin proiectele despre care vă spuneam mai devreme, am reușit să intrăm în partea aceasta, să lucrăm cu copii, să ne dezvoltăm și altfel decât un simplu student. Pentru că la noi, la organizație, la ASFL, mereu spunem că este indicat să nu fim un simplu student, ci să participăm la cât mai multe lucruri, la cât mai multe activități, să ne dezvoltăm, să fim altfel. Dacă rămânem în partea de trecut, ne plafonăm. Astfel ne-am implicat într-un after school, un program foarte frumos, care astăzi sărbătorește 5 ani de activitate. Și odată cu acești 5 ani sărbătoresc și eu faptul că atunci am intrat în organizație. A fost dificil la început pentru că proaspăt student de licență în anul întâi nu știi cum este, vii la facultate să înveți care este procesul acesta de a deveni profesor. Și vă dați seama, a fost dificil, dar ușor-ușor am învățat. Am pornit cu limba engleză. I-am ajutat pe copilași în efectuarea temelor, fiind un sprijin pentru ei. Și astfel ne-am ocupat și de partea socială, proiectele fiind de antreprenoria social. Avem să te întreb, e o noțiune destul de nouă așa în spațiu public, antreprenoria social. Cum? Suntem obișnuiți când spunem antreprenoria să ne gândim la capital, la financiar. Exact, exact. În schimb, la partea aceasta, la Educol, Asociația pentru Educație Sud-Vest Oltenia, noi suntem în partea de antreprenoria social, adică prestăm servicii care nu primesc înapoi nicio parte capitală. Pur și simplu, desfășurăm activități în cadrul after school class, despre care și vorbeam. Noi avem ateliere de limbi moderne, cum ar fi limbile pe care noi chiar le studiem la facultate, de aceea mergem mână în mână cu universitatea, cu centrul de consiliere și orientare în carieră, care ne ajută și ne sprijină și pe partea aceasta de dezvoltare personală. Desfășurăm foarte, foarte multe activități frumoase pe care le punem, le aducem către copii ușor și frumos, fără ca părinții să aducă vreun capital. Deci, practic, livrați servicii, înțeleg că la un preț modic pentru comunitatea, exact, pentru acei, exact, pentru acele familii care își doresc să aducă copiii către voi în, exact, regim de after school. Fix, asta spuneam. Exact, ce primim noi înapoi este un mic, nu știu cum să-l numesc, o sumă foarte micuță pentru serviciile noastre sau chiar zero pentru familiile care au o situație materială precară. Și astfel sunt foarte multe proiecte. Mai există și Asks Academy, care este un centru bazat pe științele STEM. Copilașilor sunt puse la dispoziție materiile viitorului, cum ar fi chimia, ingineria, toate pe decursul unei ore sau unei ore jumătate, vin la noi la centru și acolo desfășoară diverse experimente frumoase și ușoare, simple, pe care le pot desfășura și acasă. Iar mai mult de atât, avem și partea mobilă cu care mergem în școli și astfel creăm diverse parteneriate cu diverse școli din Craiova și nu numai. Practic, apropo de ce câștigă, e o practică psihopedagogică pe care acești tineri o fac la acest centru. Cu dublu câștig și pentru comunitate și pentru tineri. Este, cred că e mai mult decât atât. Învață să fie oameni în tot exercițiul acesta. Spuneam mai devreme de oportunități. Sunt foarte multe oportunități cu after school-ul, școli de limbi străine, activități pe care universitatea, facultatea noastră în special, organizează pentru studenți, dedicate, în care noi încercăm să implicăm cât mai mult. Sunt activități de voluntariat, atunci când este festivalul de teatru, de exemplu, atunci când promovăm facultatea, studenții sunt alături de noi, lucrează alături de noi și învață să promoveze o instituție, dar în același timp au o dispoziție
de a presta astfel de serviciu în interesul comunității, ceea ce este un câștig foarte mare. Și sunt dornici să-și folosească abilitățile și cunoștințele dobândite, să exerseze, să devină mai buni. Este o formă, da, de dezvoltare practică. În felul acesta, ei realizează că ceea ce învață pe aici, în sălile de curs, le folosește în viață. Auzim din ce în ce mai des la generația ta, Izabela, aceste concepte noi, iarăși, relativ noi, cred că de vreo 5, maxim 10 ani, dezvoltare personală, inteligență emoțională, concepte care, cred că pentru generațiile anterioare, sunt destul de greu de înțeles și de digerat și de multe ori de înțeles, cred că ăsta ar fi termenul. Se confundă foarte ușor anumite aptitudini ale generației Izabelei cu obrăznicia. Sunt o generație asertivă, o generație care știe să spună nu atunci când consideră că nu este nu. Pe de altă parte, odinioară, noi am fost mai mult sub sintagma profesorul universitar este Dumnezeul amfiteatrului și trebuie ascultat și nu poate fi contrazis. S-a schimbat relația, cred că din ambele părți. Este firesc să spună nu atunci când ceea ce li se cere nu le servește interesul și este bine că pot să realizeze lucrul acesta. Eu cred că vorbim de o generație mai matură decât cele anterioare. Mi se par mai implicați și mai sensibili. Iar profesorul, cel puțin la facultatea noastră, profesorul are o relație mult mai apropiată de student. Se află aici nu numai pentru a transmite niște informații, cunoștințe, ci pentru a-i ajuta să se formeze, a-i ajuta să se înțeleagă, să se descopere, pentru că anii de facultate sunt anii în care studenții noștri se descoperă și îi încurajăm să ne comunice problemele lor, interesele lor, pentru a fi alături de ei. Izabela, îți mai amintești cum ți-ai ales drumul? Pe de o parte, de ce Universitatea din Craiova, pe de altă parte, de ce litere? E o confirmare că ai ales bine faptul că, iată, acum ești la master. Da. Țin minte că atunci când am terminat liceul, m-am gândit ce vreau să fac mai departe și... Decizia era la momentul în care se apropia finalizarea liceului sau ceva mai devreme? Ceva mai devreme, într-adevăr. Eram puțin nehotărâtă, dar la final am rămas cu această decizie și știu că am ales foarte bine, acum sunt convinsă. Am vrut să vin la universitate pentru că era mai aproape de casă și pentru că mi-a plăcut mereu Craiova, dar și pentru faptul că aici am ales să studiez și am ales să vin pe partea aceasta de limbi străine, fiind absolventă de filologie. Și știu că am ales bine, am ales o provocare și aceea de a studia două limbi străine în paralel. A fost puțin greu la început, dar cu exercițiu, cu practică, domnul profesor foarte drăguț și foarte de ajutor de fiecare dată, am reușit. La facultatea de litere, doamna prodecană, are o structură destul de complexă, cu multe domenii de licență din sfera vocațională, ceea ce presupune niște eforturi. Regăsim de la teatru, muzică, iată, limbi străine, într-adevăr, regie, comunicare. Da, într-adevăr, ați enumerat domeniile noastre, aproape toate. Avem secțiunea de filologie cu limbile străine și română, o limbă modernă. Aici și la Severin, în format zi și de, și limbi moderne aplicate, avem o specializare de traducere. Chiar mă gândeam, în timp ce dumneavoastră o ascultați pe Izabela, mă gândeam la studenții noștri care au ales această cale, traducerea. Au reușit
și ei să devină antreprenori, deci nu numai să lucreze la firme de traducere, dar să-și facă propriile platforme și să angajeze alți absolvenți ai facultății de litere, este o generație extrem de flexibilă, care îmbrățișează aceste noi provocări și se descurcă bine în contextul acesta. Evident că și noi ne străduim să le răspundem la întrebări și să răspundem nevoilor lor. În, printre celelalte domenii avem în continuare pedagogie, programul pentru învățători și educatori. Acesta se desfășoară atât la Craiova cât și la Turnul Severin. Comunicare, comunicare și relații publice și, evident, partea de teatru, muzică și cinematografie, cinematografie, fotografie, media. Pentru aceste programe se dă examen, fiind programe vocaționale, se dă un examen oral. Pentru celelalte programe, așa cum se poate vedea de fapt și pe internet, se ia în considerare pentru ierarhizare media de la BAC. Este foarte interesant că nu se mai ține cumva cont de granițele de altă dată între domeniile de licență. Iată, regăsim la domenii umaniste și discipline care duc cumva către zone care să permită o integrare mai largă pe piața muncii. Da, în programele noastre, în planurile de învățământ, sunt incluse discipline complementare, se numesc. Aceste discipline le oferă studenților posibilitatea, deschiderea către alte domenii, o posibilitate de dezvoltare mult mai complexă, îi flexibilizează foarte mult și îi ajută să descopere că pe piața muncii nu trebuie să se încadreze numai ca profesori, de exemplu, cei care finalizează la filologie, ci au acces și către domeniile celelalte. Într-adevăr, domeniile se intersectează cumva, ceea ce ne oferă nouă posibilitatea aici de a desfășura activitatea într-un mod foarte armonios, pentru că această interrelaționare între domenii se reflectă și în interrelaționarea dintre oameni și cadre didactice și studenți. Cum spuneam, suntem într-o piață a muncii extrem de mobilă. Vedem, sunt profesii care dispar, profesii care apar, trebuie să ținem ritmul. Domeniile de la Facultatea de Litere, și aș vrea să vă întreb și despre procentul celor care vin ca și completare de studii sau care vin pentru a face conversie profesională, reconversie. Până la urmă, comunicarea este o abilitate pe care, indiferent de domeniul în care lucrezi, pentru a avea succes, trebuie să o ai. Altfel nu ai cum să reușești. Regăsim, sunt deschiși și, iată, oltenii să vină în momentul în care au nevoie de competențe suplimentare să se reapuce, poate la un 30, un 35 de ani, la un 40 de ani de studiu? Da, avem cazuri. Studenți care sunt la a doua facultate, care nu s-au regăsit în prima facultate sau au nevoie de o completare. Fie de natură lingvistică, fie o altă formă, pentru că vorbiți de comunicare. La noi totul se concentrează pe comunicare. Fie că este o comunicare verbală, da? Sau prin muzică, sau prin metode de predare, da? Așa cum încearcă și Izabela, prin teatru. Noi vorbim despre comunicare, încercăm să comunicăm folosind diferite medii de comunicare. Da, avem studenți, avem și la licență și la masterat, studenți care sunt absolvenți ai altor facultăți. Dacă vorbim de limbi străine, la momentul acesta este nevoie de cunoașterea cel puțin unei limbi străine și este mai mult decât benefic
să existe și o a doua limbă străină, așa că, într-adevăr, avem candidați și pentru că este o tendință foarte mare către partea aceasta didactică, pedagogică. Sunt foarte apreciate și căutate cele două programe, de fapt este unul singur, Pedagogia Învățământului Primar și Preșcolar, dar avem un program aici, unul la Severin. Însă a crescut de la an la an, a crescut numărul de studenți și la arte, la teatru, la muzică, la cinematografie. Acestea sunt programe în continuă dezvoltare. Isabela, te-ai gândit ce urmează după ce finalizezi studiile de master? Da, m-am gândit. M-am gândit să rămân în partea aceasta didactică, deoarece e lucrul pe care l-am învățat, printre altele, și pe care am avut ocazia să îl pun în practică. Este foarte frumos să lucrez cu copii, deși este dificil, pentru că, așa cum a spus și dumneavoastră, au apărut diverse tehnici, diverse tipuri de comportament, trebuie să știm cum să lucrăm cu ei. Apar diverse situații, este dificil într-adevăr, dar este o meserie foarte frumoasă care aduce satisfacție. Este, pentru mine, cel puțin, înseamnă foarte mult să formezi un copil, să formezi un om, să îl ajuți să crească. Ai modele la facultatea de litere? Da, chiar am. Mentor? Sigur că da. Mentori am găsit în domnii profesori, dar și în diversi oameni care au ajutat la formarea mea profesională. Mergi către sistemul de învățământ public sau, având în vedere că, iată, cochetezi cu această zonă de antreprenoriat, poate să-ți faci un after school privat, o școală de limbi străină privată? Da, nu m-am gândit încă la partea aceasta, partea privată, dar este o idee. Da. Mai este atractivă această profesie în rândul colegilor tăi? Să știți că da. Majoritatea studenților care vin la facultatea de litere, pentru partea aceasta vin. Își doresc să fie profesori, bineînțeles, nu toată lumea va reuși, pentru că pe parcurs se mai schimbă planurile, dar în mare parte studenții facultății de litere reușesc să devină profesori. Ce alte perspective ar mai avea doamna prodecan? Fără de profesori. Lucrează la absolvenții de la litere, se regăsesc și la firme private, pe poziții de assistant manager sau în poziții administrative la resurse umane, în general, acolo unde trebuie să comunice, să aibă relații cu oamenii, dar evoluează foarte bine și ușor spre partea tehnică, cu un training foarte redus, pentru că sunt extrem de flexibili. Aptitudinile, competențele dobândite în timpul facultății le permit acest lucru și le-a dezvoltat un mod de însușire a informației și o logică, da? Pe care ei le folosesc foarte ușor în asimilarea de cunoștințe tehnice pentru anumite posturi în instituții care par a fi dedicate mai degrabă politehnicii, da, însă mai mult pe partea administrativă. În traduceri, așa cum spuneam, traduceri și literare și neliterare, piața este deschisă, sunt foarte multe cereri în acest domeniu. Studenții de la Pedagogia Învățământului Primar și Preșcolar, aceștia, având în vedere cererea foarte mare, își găsesc cu ușurință posturi în domeniul lor. Aici aria este mult mai restrânsă. Dar cei de la arte se desfășoară în special la evenimente. Ei participă, chiar și studenții de la litere participă la festivaluri
diverse activități, acțiuni. Cred că și Izabela a fost una dintre acei studenți. Noi organizăm acțiuni din acestea de voluntariat în care implicăm studenții în organizarea unor evenimente. Iar ei sunt foarte dornici să cunoască oameni noi, să își dezvolte o relație, un sistem de cunoștințe, dar și de abilități și să se testeze. Cum arată o zi din viața unui student la Litera, Izabela? Știu că tu acum ești cu noi, de aici o să mergi la Incesa, în cealaltă parte a orașului, pe platforma Facultății de Electrotehnică. Tu la o activitate care ține de viața studențească. Da, așa este. Cum spuneam mai devreme, în cadrul Educol, noi avem niște prezentări de făcut ale proiectelor despre care vă spusesem mai devreme. Unde va trebui să vorbim despre partea financiară, despre cum ne-am desfășurat activitatea, dacă s-au îndeplinit obiectivele sau nu. Diverse lucruri care nu țin doar de partea de a preda sau de a fi profesor în fața elevilor. Astfel că trebuie să facem și părți care nu țin doar de facultatea de litere. Țin de o dezvoltare, până la urmă, completă pentru o integrare pe piața muncii, cum spuneam, o piața muncii destul de mișcătoare și de în continuă schimbare. Așa este, da. Ce le-i spune, nu știu, colegilor mai mici, care poate se gândesc la ce mai îmi trebuie o facultate? Eu vreau să fac bani și pot să reușesc și fără asta, plec în Spania, muncesc. Da, este o soluție. Sau fac un business, la ce trebuie facultate pentru business? Așa este, nu neapărat trebuie facultate ca să reușim, dar mereu am îndrumat studenții și am încurajat să vină la universitate, nu neapărat la facultatea noastră, ci pur și simplu în cadrul universității, deoarece aici reușim să ne dezvoltăm și nu doar personal și nu doar pe noi, dar și pe cei din jurul nostru. Prin diverse activități, cum spunea și doamna profesor, reușim să acumulăm perspective pentru viață, pentru a deveni persoane, pentru a deveni oameni. La Facultatea de Litere pot spune că am reușit cu siguranță să inspirăm studenții prin diversele proiecte pe care le-am desfășurat. Chiar anul trecut, cu sprijinul domnilor profesori, am reușit să aducem în fața studenților și să-i promovăm în cadrul unui proiect unde se numește Ink Stains, unde am realizat alături de ei o revistă literară. Încurajăm arta, încurajăm dezvoltarea personală, să ne cunoaștem și să relaționăm cât mai bine. Cum spuneați și dumneavoastră, comunicarea este cheia în orice domeniu. Mă scuzați, deci tocmai mi-a spus că poate să realizeze o revistă, deci și găsesc locul și în biblioteci, și în edituri, și în media. Paleta de joburi este foarte, foarte mare și ei sunt dispuși să treacă cu ușurință de la ocupațiile tradiționale la cele care se găsesc acum pe piața muncii. E adevărat, în continuă schimbare, însă flexibilitatea lor le permite să se descurce bine în contextul actual. Aș vrea să vă întreb și pe dumneavoastră cumva același lucru, aceeași întrebare pe care i-am pus-o Izabelei, pentru că, din păcate, datele statistice ne arată că pierdem foarte mulți tineri care au impresia că știu foarte multe, poate și datorită sau din cauza, fiecare să o ia cum consideră, că au acces la informații, dar ne trec foarte ușor informațiile. V-aș întreba de ce e totuși nevoie să venim la facultate să le aprofundăm. Nu e suficient că avem aceste minuni și aflăm ce vrem noi și putem să facem? Da, cred că aici s-a schimbat puțin rolul profesorului, pentru că înainte accesul la informație era foarte restrâns. Noi ne procuram cărțile cu dificultate. Eu chiar mergeam la București la un interval să împrumut cărți de acolo. Acum le găsesc peste tot. Problema este că sunt prea multe. Și aici intervine profesorul care are experiență, care face și cercetare, care știe
ce trebuie să învețe un student și cum trebuie să învețe un student, cum structurează informația, astfel încât studentul să primească noțiunile importante, fundamentale, cele care îl ajută să meargă mai departe, să nu se piardă în noianul de cărți, articole. Acesta este rolul nostru, se pare, acum. Și care, aș spune eu, că ghidează un rol foarte important, foarte tocmai important, pentru a nu ne pierde. Și iată, pot să experimenteze studenții, apropo de proiectul de care ne spune Izabela, e o joacă serioasă. Acum pot până la urmă să și clacheze, pot să nu reușească pentru că v-au pe dumneavoastră în spate care vin și corectează, pe ce când este? Pe cont propriu nu prea putem să facem greșeli. Așa este. Printre proiecte, Izabela a menționat, sunt proiecte de practică, sunt proiecte de antreprenoriat care se desfășoară în cadrul universității și în care este implicată și facultatea noastră. Deci încercăm să le deschidem cât mai multe drumuri și să le deschidem acest apetit de a testa noi oportunități. Doamna prodecan, Izabela, vă mulțumesc că ne-ați spus câteva lucruri din ceea ce se întâmplă la Facultatea de Litere. Parcă ni se face chef să mai devenim studenți. Vă așteptăm cu drag. Vă dorim mult succes în activități. La mulți ani after school-ului pe care îl coordonați. Să sperăm că, iată, ne întâlnim și vorbim de acesta la un deceniu, la două decenii, la trei decenii. Numai bine și mult succes în desfășurarea activității. Mulțumim foarte mult! Toate cele bune și dumneavoastră! La revedere!